Poate dura până atunci. Păi unii au probleme și acasă. Ce vrei? Țineți voi scorul? Da. Țineți voi scorul? Da, ține eu. Începeți. 1-0 Adi. 1-0 Adi. 1-0 Adi. Hai să mai zic. 1-0. 1-0 Adi. Adi. 1-0. Doamna Ivan. 1 Adi. 2-1. 2-1. 2-1. Am încercat ceva acolo. Pe cură și pe gură. Au! Intră în restoran. Cătă, cu cine te-a Iau antrenat? ție șapte? Da, sigur. Am întrebat de aici. Nu am uitat. 7-2. Slabă, drag. Da, mai clar. Ieși de voi. Liniște. Nu mi-a venit. Nici tu cu 93. Da. Ce mă? 9-4. Set 4. 1-0. Bravo. Stai să pun telefonul. Stai să Te pun aici sus, da? E pregătit. Da. E la birou. Scorul, că n-aveți curent, corect. Nu-i curent. Bună E bine? E bine, e foarte bine. E Dai bine, drum. da, bun. Hai, gata. Poți să trească. Nu m-am gândit de mine, dar nu m-am luat de pe. Toate se supărate pe ori, da. Pe viață, nu mai salută, nu mai vede. 3-0. Ce ați făcut ca să fie? Măcior? Scuze, mi-a venit să râd că așa le dau. N-ai ce. Nu mă dă copileu. Tot cu filmeu. Din 4-3. Îl cheamă Ferru, ce zic? 4-0. E scătismă, de aia nu se zice cătismă, nu e egoism. Ce poate? Remontare acum. Poți să fii sigur. Asta de. Tu le dai acum, tu le dai. Da. 6-3. Și-a jucat în col de aia. Băi, băiat. 9-4.
6? Da. Pe metrurile lui Cătră nevoie unde a dormit. Nu spune să zici că e... Zero. 2-0 ani, că văd că Dani a dormit. 2-1 ani. Băi! 4-0. În jos. În jos. Nu prea avea cum. Abia... M-am uitat. Nu că din traiectorie n-avea cum să vină sus, că se schimbă. M-am uitat să auzit în toată dată. Nu. Este... 5-4, nu? Da, 5-4. 4-3. Sau 4-3. 4-3. A fost 4-2. Da, așa e, Da, 4-3, corect. Corect. Deci 4-3, da? Da, da. 5-3. Adi. Cum vine asta? 5-4. 6-4. Uite! 6-5 pentru Adi. E greu. Nu mai putea de mult. 7-6 cări. Că nu mai e omor cu asta. E... Pe partone. Scuze, acum. Deja am exagerat. Cătiți, bă! Se repetă. 6? 8-6 cări. 9-6 cări. Bă, și cu asta trebuie să ai exagerat. Cu din asta. Cu tot spinoții. Da. 7-6 cări. Frumos. 7-7. Doar se ambele astea așa. Nu, nu. Ai greșit vreo 3 doar. Da. Cred că o sună, vezi? Nu mă trebuia să schimb, tot acolo. Nu? Da. 9. Nu. Parcă mă văd pe ei. Și eu conduceam cu sări, nu știu cât asta. Avantaj. Trebuia să întorc. N-ai, nu, mă, bă, incredibil. Incredibil, s-au întors pe Eu lista. nici m-am uitat, am zis 6 gata. Am crezut cum îți scoate. Bă, N-am crezut cum mai putrează. bă, nu știu cum să vă zic. Satana! Setul în care am ținut eu scorul, l-a câștigat Adi. Deci, Păi da, n-am mai ținut. Adi, ține eu Dar scorul. nu-i poți să ții tu. Cine vrei să ține? Care dă mai mulți bani acum? La 6-6. Nu, eu știu chestia asta de cel puțin 20 de ori mi-a făcut-o. Îl conduceam cu set 6 și pierdeam setul. Deci asta? Da, Set 6. Mă întreba cât e scorul și atunci. Da, când Dar de întreabă. să mai intrăm pe tismele de la așa. Nu e în regulă. Italia în Madrid. 2-1, hai. Setul 4. Băi, Deci să înțeleg că ține acolo.
1 și 2-2. Eu am avut tot. Eu am avut. Mai am avut. Nu, cotat-o. Ok. Aici. 2-2. 3-2. Trei egal. Vai, ce minge, 4-3. Nu lasă să Adică nu? Vinicius aici. Cine? Vinicius. 5-3 ani. Care ar Madrid? Da, eu țin tu scorul. Tu ții, nu? Eu îl țin, nu. Lasă-mi la 2-2. Frumos, nu? 6-3. Șase, patru. Șase, cinci. Șapte, cinci. Nu. 7, 6. 8, 6. 9, 6. Băi, uite. 7, 6. Nu le vedeam. 7, 7, da? Set 8. Deci, 2-2. 2, 2. Ai dat drumul la puțin. Decisivul, băieții. O finală care se respectă. Da. Ați făcut-o intenționat așa. Mai ales că, sigur, așa dorit. Când conduceam cu 10-6. Cu top spin Cred care... că amândoi și-au dorit mai mult victorie. Da, să vezi și noi pe alt cu apă, bă, că am Sigur că obosit te-și noi dorit pe decisiv când margine. avea 10-6. Ah, căcat. Ia apă de acolo. De unde e, bă? Am, da. E un pic, da. Deci, cine ține scorul? Eu nu mi-asum. Țin eu? Adi. Să țină ani. 1-0 Adi. 1-0 Adi. Bă, 1-0 ani. Nu ține tot. Nezmane. Doi 0 Adi. Nu vă băgați pe mine. Doi 1. Doi 2. Bă, geamurile dacă deschide nu ajută, nu? Mai multă căldură. E mai cald afară. 2-2? 2 2. 3 2. Hai, mă! Ai dat mâna? Nu știu așa. Am vrut să dau un cod, știi? Dar tu mi-ai dat un pic de site. Cât se ia asta? 4 3 că. Nu crezi bine. Ai fugi. Au. 5 3.
5-4. Șase, 4. 6-4 cât? Șapte, 4 cât? M-am dus. Ți-ai revenit cu fileul. Nouă, 4. Gata? 9, 5. Niciodată nu e. 9, 6. Set 6. Toată rică. Deci, bravo, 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 bravo. bravo. Prima dată când mă... Bravo. Bă, fain. Bă, eu mi-am mai